Bună ziua, frumoasele mele fecioare, bine ați venit, dragii mei. Astăzi facem o etalare scurtă, special pentru Valentine's Day și special pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în fecioară. Etalarea va conține doar 3 cărți de tarot și 3 cărți de oracol. Să vedem ce putem să mai vedem din punct de vedere sentimental, emoțional pentru voi. Hai să vedem, începem să vedem care sunt primele 3 cărți. Pentru voi au sărit 2, hai să mai sară încă una și apoi le dezvăluim aici pe toate. Pentru fecioară, ce mesaje mai sunt din punct de vedere emoțional? Ok, wow, ce frumos, ia uite ce s-a întors. 2 de cupe. Avem, wow, sărise prima carte, 4 de spade, 10 de bâte și 2 de cupe. Foarte interesant. O relație între două suflete în oglindă. O relație foarte greoaie pentru unii dintre voi. Complicată. O iubire complicată, îmi vine să spun. Nu știu dacă neapărat e imposibilă. Pentru cei singuri poate să fie că sunteți îndrăgostiți încă de o persoană care nu vă iubește și asta vă consumă foarte tare. Nu vă răspunde la această iubire pe care voi o purtați. Luna februarie probabil, sau cel puțin acum în perioada asta, probabil de ziua îndrăgostiților, o să te simți cumva chinuit, îmi vine să zic sufletește. Ori pentru că ești singur, ori pentru că relația ta este una complicată. Atenție, pentru că aici ce vreau să spun este că să vă oglindiți foarte tare unul în celălalt. Nu cred că doar tu suferi, cred că amândoi suferiți. Aici au avut loc foarte multe lucruri, wow, au avut loc trădări din câte vedem. Și la leu, nici la leu n-am văzut o relație, hai să zicem așa, energii, să zicem. La leu a fost pozitivă etalarea, dar ce am văzut aici în spatele cărților arăta într-un fel urât, la fel ca și la voi. Nu știu dacă voi aveți planete și în zodia leului. Dar aici vedem că ai trăit o bună perioadă de timp ca într-o cușcă în această relație sau în viața ta sentimentală. Ai trăit izolat, ai trăit îndurerat, ai trăit singur, însingurat sau gol. A fost o perioadă urâtă, de suferință, din punct de vedere emoțional pentru toți, indiferent că aveți sau nu o relație. Poate că de acum înainte ar trebui să te îndrepți cumva tu către, dacă ai o relație, a conștientiza că într-un fel sau altul vă oglindiți multe lucruri și poate nu le vedeți. Și poate că ar trebui să meditați asupra acestui aspect. Meditați asupra ce încarcă, ce stresează, ce împiedică, ce evenimente sau ce excese împiedică ca această relație să fie una sănătoasă. Gândiți-vă, aici e de gândit. Trebuie să vă gândiți. 10 de bâte poate fi o carte a fac pe plac, chiar dacă nu vreau să fac anumite lucruri pentru partenerul meu, le fac. Mi le iau eu în cârcă. Cred că sunt de datoria mea să le fac. Și nu e despre asta. Meditează un pic. Când suntem într-o relație, relația este de 2, da? De 2 persoane. Nu poate să facă unul singur. Sau poate tu ești cel de lăsător aici și face doar celălalt. Aici puneți oglinda în față. Cât te faci tu, cât te face celălalt. Ca să vedeți unde e dezechilibru, unde e problema cea mai mare, unde este, de ce e atât de multă suferință. Pentru cei care aveți o relație, mă refer. E momentul să începeți să vedeți. E momentul să începeți să meditați.
Mm. Care sunt eforturile care se depun și pe partea și pe alta? Dacă sunt echilibrate, faceți, tu dai 100% pentru relația asta, partenerul tău dă 100% pentru relația asta, pentru că degeaba stați degeaba, nu faceți nimic dacă stați degeaba și doar tărâți de relația asta, nu faceți nimic dacă stați degeaba și sunteți doar într-o relație constrâns și cumva să stați acolo. Nu faceți nimic dacă stați în acea relație sau în acea buclă de suferință și de cerșeală, în loc să conștientizați, stați așa, stai așa că nu e ok, ce se întâmplă în relația mea. Îmi iubesc partenerul, mă iubește? Aici pare că da, doi de pe o carte a iubirii, da? Aceste persoane iubesc în același fel, se iubesc în același fel. Meditați asupra exceselor, asupra problemelor, asupra a ceea ce permiteți să vă încarce această relație. Și vedeți dacă e pe 50-50. Se face sau nu se face? Există reciprocitate sau nu? Pentru cei singuri, dacă voi sunteți îndrăgostiți încă de acea persoană care v-a făcut să suferiți sau poate v-a părăsit sau poate suferiți în tăcere, iubiți pe cineva în tăcere și vai de mine ce jale și pârjoală e aici în sufletul tău, da? Stai și plângi în casa ta, la tine în casă, pardon, și te consumi că indiferent cât ai încercat să-i atragi atenția acelei persoane, nu se uită, Domne, la tine. Întreabă-te dacă nu cumva tu ești singurul care te stresezi atât și îți bați capul, idealizând, într-un fel sau altul, imaginea acestei persoane. Pentru că probabil, dacă tu încă ești îndrăgostit sau te-ai îndrăgostit de o persoană care nu îți răspunde la această iubire, întreabă-te dacă nu cumva este doar un exces de idealizare. De-aia ți se spune să meditezi. Poate persoana asta nici măcar nu este persoana potrivită pentru tine și tu o numești sufletul tău pereche. Atenție, da? Întrebați-vă. Pentru că voi stați și trăiți aici un calvar în mintea voastră. Mintea ta e blocată pe persoana asta. Mintea ta este, într-un fel sau altul, obsedată, dacă vrei, cu persoana asta. E ca și cum cel care te respinge te face să te îndrăgostești și mai rău de el. Mare atenție la acest aspect, da? Eu nu pot spune altceva. Poate că e bine acum de ziua îndrăgostitilor să conștientizăm mult mai multe lucruri profunde din punct de vedere emoțional. Hai să vedem îngerii iubirii. Ups. Îngerii iubirii, ce mesaje au pentru voi? Na, că nu vor să sară cărțile. Ok, au sărit două și ne mai trebuie una. Bun. Separare, primul mesaj. Le vedeți invers, da? Na, asta e. Chimie, avem. Și mare grijă la stegulețele roșii, ți se spune aici. Ești avertizat tot timpul. Tu știi, beculețele roșii, mie vine să spun, sau mă rog, steagurile roșii, sunt aici. Consumul emoțional, consumul mental, consumul fizic, pentru că e și fizic, da? Te dai peste cap să faci lucruri care poate nu trebuie făcute. Stegulețele roșii. Ești întotdeauna avertizat de anumite semnale când sări calul și tu nu-ți dai seama. Ar trebui să începi să vezi. Este pentru unii dintre voi
Există afinitate cu persoana de lângă voi, indiferent că vorbim despre cei care aveți o relație sau nu aveți o relație, există foarte multă atracție, chimie. Chimia înseamnă hormonii, domne, au țopăie hormonii pe noi, de nu mai putem față de această persoană. Poate reciproc pentru unii dintre voi. Dar, cert este că ce vedem noi e ok în relația asta, da? Sau în legătură cu persoana asta. Dacă există foarte mare atracție hormonală, să o numim așa, poate fi una dintre stegulețele roșii care te avertizează, semnalele care într-un fel sau altul te avertizează că iubirea nu trece prin hormoni. Hormonul, la un moment dat, se stinge, focul, da? Și va trebui să rămână iubirea. Și dacă nu e reciprocitate sau dacă este o iubire complicată, toxică sau nu vrem să vedem anumite lucruri și comportamente nici de ale noastre, nici de ale celuilalt, aici avem complicăciunea. Da? Poate că n-ar strica aici, separare avem, o perioadă departe de această persoană. Probabil că ar fi varianta pentru unii dintre voi cea mai bună, ca să puteți să vă clarificați în legătură cu ce se întâmplă în voi. Pentru că voi trebuie să stați să meditați. Da? Ce se întâmplă în voi în legătură cu persoana asta? Îndepărtează-te o perioadă. Nu neapărat să fie o distanță fizică, dacă se poate, probabil că e cel mai indicat, pentru că atunci când nu e vorba despre ochii care nu se văd, se uită, e vorba despre dacă nu mă deconectez de lângă persoana respectivă, să plec în altă parte, să stau, nu știu, o săptămână cu mine, da? Mă duc în vacanță singură și meditez, domne. Mă deconectez. Ca să văd într-adevăr care sunt bubele, care sunt problemele, care sunt excesele, care sunt... De ce e așa de grea relația asta sau persoana asta sau e atât de greu să ajung la persoana asta. Atunci vedem, atunci vom vedea. Și vom înțelege, probabil vom ajunge la o concluzie. Da. E nevoie de o deconexiune între voi și această persoană. Da. Foarte interesant. Nu mai am altceva. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare.